ce fac, dar cred că este un vlog de lectură. Am luat pur și simplu trepiede în mână și am început să filmez asta pentru că am simțit că vreau să filmez un vlog de lectură. Sau nu neapărat un vlog de lectură, dar un vlog în care să vă mai țin la curent cu ce se întâmplă în viața mea și să vă iau așa, nu știu, câteva zile cu mine. Așa că o să vă pun undeva, numai să găsesc un loc. I think it's okay. Stați-mi așa ochelarii. Stați-mi așa ochelarii pentru că nu vă văd. Ok, deci mi-am luat aici un teanc de cărți lângă mine ca să vă pot prezenta ce citesc în prezent și ce vreau să mai încep, pentru că am terminat ieri Crimă și pedeapsă și am simțit să citesc ceva mai lejer. Nu neapărat ceva lejer, dar ceva care să nu îmi pună mintea la contribuție. Și am găsit această carte în bibliotecă, Medina Infinită, care e o carte de călătorii. Interesantă, momentan sunt aproximativ la jumătate cu ea, dacă nu mă mulțumește suficient de tare cartea. Și am mai luat aici alte trei cărți pe care mi-aș dori să le încep în viitorul foarte apropiat. Am mai citit și dimineață din ea, adică a fost ok. Acum este 12, ora cam 12:20 și suntem pe 12 iunie, nu v-am spus. Și sunt acasă miercuri pentru că mai sunt 2 zile de școală și nu mă duc la școală. Dar în același timp am chef de non-ficțiune și am chef de ceva lecturi feministe și am aici două cărți dintre care trebuie să aleg. Am prima dată Women, Eating and Identity, o carte în engleză pe care o am de ceva timp și n-am apucat încă să o citesc și e destul de scurticică, are doar 200 de pagini, dar fiind în engleză cred că o să-mi ia mult mai mult timp să o citesc, așa că ori asta, ori o carte de eseuri, Forța Civilă a Femeilor, coordonată de Andrea Powell, o colecție de mai multe texte scurte despre forța civilă a femeilor. O am de ceva timp și mi-aș dori să ajung și la asta, acum o să văd. Iar ca și ficțiune, mi-am pus aici că aș vrea să încep lecții de dans pentru vârstnici și avansați. O carte scrisă de Bohumil Hrabal. Este această carte compusă dintr-o singură frază. Frază care efectiv este tot romanul. Asta e o carte foarte interesantă pentru care m-am gândit să filmez și un videoclip separat, dar asta o să văd, nu știu. Videoclipul ăla oricum este planificat, dar de citit cartea asta, nu știu dacă chiar acum, în vlogul ăsta, o să văd dacă încep zilele astea. Deci cam asta ar fi mica listă de cărticele pe care le citesc sau vreau să le citesc. Cred că o să încep cea în engleză, pentru că mă atrage foarte tare momentan, dar o să văd, o să vă țin oricum la curent cu ceea ce încep de aici. Dar acum cred că mă duc îmi fac o cafea, sper să fie o vreme frumoasă și să am și eu chef să citesc pe balcon. De ieșit afară nu cred că o să ies pentru că ar trebui să fiu practic la școală și stau acasă, așa că dacă mă vede cineva nu cred că ar fi prea indicat. Dar poate ieșim de fapt până în fața blocului, nu știu, o să vedem. Da, astea sunt lecturile, hopa! Cărțile pe care le am în plan, un viitor apropiat. Nu știu cum o să iasă videoclipul ăsta, dar sper să fie cel puțin interesant pentru voi, pentru că am chef să vorbesc, sunt nevorbită, așa că m-am gândit să încep să filmez pur și simplu videoclip pentru YouTube. Am plecat. A început ploița, asta se va arăta. Aici, se vede. Sper să nu fie doar așa gen cereale și atât. Vreau să fie tare. Asta de călătorie. Pot să spun că mi-a plăcut, a fost destul de interesantă. Începutul a fost interesant. Pe parcurs am simțit un pic că o lasă, nu știu, vrea să spună multe lucruri deodată, dar nu reușește să spună nimic. Dar pe parcurs mi s-a părut că s-a remediat, a început să devină interesant. În normal au fost și detalii care nu prea m-au interesat, dar și detalii care mi s-au părut foarte interesante. Iar spre final, ultima parte despre mutarea lor în Bruxelles, o să bine, nu știu dacă mai stau în Bruxelles, i-a prins pandemia acolo, partea aia mi s-a părut foarte interesantă, deci cred că îi dau până la urmă 3 steluțe pentru că merită, iar acum vreau să mă duc pe balcon, chiar dacă încă plouă afară de câteva zile, plouă în continuu, v-am arătat și ieri că plouă, vreau să mă duc și să mai citesc puțin din cartea asta și să mai iau o carte cu mine, foarte acum. E cartea asta, Însemnarea bunului găsit de David Sedaris, o carte pe care am început acum ceva timp
și am ajuns aproximativ la jumătate cu ea și mi-ar plăcea să o termin luna asta, așa că o iau cu mine. Cred că am chef de ea și vreau să o reîncep, pentru că am abandonat lectura acum aproximativ o lună. Mi-a revenit cheful pentru ea, așa că cred că o iau cu mine. Facem încheierea acestui videoclip pregătindu-lui Izzy mâncarea de seară, curățându-i bolul și discutând despre ce s-a întâmplat astăzi și despre, bine, ce am mai citit. Prima dată mi-a zis faptul că dacă nu mă uit la voi, e pentru că nu port ochelari și pentru că nu vă văd și nu mă văd nici pe mine în cameră. Așa că trecând peste, luăm ăsta cu boabe. Deci azi a avut loc încheierea anului școlar la mine. Eu sunt clasa 8-a și am terminat mai repede. Am încheiat anul cu 9.35, ceea ce este surprinzător, pentru că anul trecut am avut 9, fix. Anul ăsta 9.35 și nu mi se pare că am făcut nimic mai mult decât anii trecuți. Chiar mi se pare că anul ăsta am învățat mai puțin decât anii trecuți și doar am recapitulat pentru evaluarea națională. Așa că, da, ok. A fost puțin surprinzător. În rest, ați văzut, am cumpărat flori pentru dirigintă și doamna de română, doar pentru ele, pentru că mi se pare că doar ele merită. Și ce le-am cumpărat cadou, sunt foarte mândră de ce le-am cumpărat, pentru că, bine, la doamna dirigintă i-am cumpărat buchetul de flori pe care l-ați văzut în secvențe și am mai cumpărat o carte. I-am cumpărat cartea Gândul pentru vremuri grele, jurnalul Reginei Maria, carte care mi s-a părut că o reprezintă atât de bine. Bine, este o carte care mi-a plăcut și mie foarte mult, dar mi s-a părut că o reprezintă foarte bine pentru că este și profesoară de istorie în același timp. Și mi s-a părut că o să se potrească foarte bine, pentru că e o carte foarte frumoasă, care conține anumite părți din jurnalul Reginei Maria despre România, despre viață, nu știu, pasaje motivaționale, despre cultura noastră, despre noi românii ca și oameni. Și e o carte care conține și imagini cu ea, deci mi s-a părut foarte frumoasă vizual. Papa. Iar doamne de România am cumpărat un trandafir. Iar în același timp am mai cumpărat și două cărți pe lângă, plus un top de hârtie. Topul de hârtie vine dintr-o glumă sau bine o chestie pe care a spus eu la oră, faptul că îi plac florile, doar că s-ar simți mult mai bucuros dacă ar primi un top de hârtie, pentru că este mult mai practic pentru ea ca și profesoară și că o ajută și o bucură mult mai mult ceva practic decât niște flori care, da, îi plac doar că se ufilesc. Și pentru asta am cumpărat un top de hârtie, doar că în loc de flori am cumpărat cartea asta, Florilografia, care este o carte despre istoria florilor, sau bine, este un fel de ghid care te trece prin toate florile existente, cred, dar e foarte frumoasă vizual și mi s-a părut un cadou foarte frumos. Și am mai cumpărat și cartea Un fiu de Alejandro Balomas, pentru că mi s-a părut că reprezintă foarte bine pe ea ca și persoană, cel puțin caracterul personajului Guillermo, mi s-a părut că o reprezintă foarte, foarte tare pe ea, așa că i-am dat cadou și cartea și a fost foarte emoționat, pentru că am căutat-o după ce s-a terminat tot și a fost un moment foarte emoționant și foarte drăguț. Și dacă vedeți asta, să știți că vă iubesc din tot sufletul meu și spun asta pentru că știu că fiica ei mă urmărește sau ea mă urmărește. Ideea este că știe că postez pe internet cu cărți și despre cărți, așa că asta a fost partea cu cadourile și a fost o zi foarte faină, doar că bine, am ținut în picioare cam mult și am obosit la un moment dat, pentru că am stat la premiere o grămadă și au primit ceilalți diplomele din celelalte clase, iar noi n-am primit nimic pentru că noi n-am participat la nicio olimpiadă, chestii, și am stat degeaba acolo două ore în picioare. Dar de când peste a fost și serenada, am cântat prin fiecare clasă și am terminat anul cu brio. Apropo, și diriginta mea a fost foarte emoționată când i-am dat cartea și a fost o reacție de genul: oh, Daria, tu care citești așa de mult, cum se putea să nu-mi dai o carte? Da, asta mă întreb și eu. În ce am mai făcut astăzi, am venit acasă și mi-am dat
o comandă pe Cărturești și mi-am cumpărat o carte și de pe Vinted, pentru că o vânam foarte, foarte tare. Am așteptat până azi să-mi dau comenzile, pentru că mi-am propus să nu mai îmi cumpăr cărți până pe 14, până când termin școala, așa că, având vedere că azi este 14 și am terminat școala, mi-am permis să-mi cumpăr și mi-am dat o comandă, mi-am luat niște volume de poezie și mai multe chestii. Și ce am citit astăzi, stai că trebuie să-i fac lui, să mă duc să-i arunc capa, să-i pun la altă apă. Probabil ați văzut că am citit din cartea lui David Sedaris, jurnalul său, am un lapsus gigantic, am uitat cum se numește, l-ați pus oricum pe ecran, pentru că începusem la un moment dat, prin aprilie, și o lăsasem, doar că acum am reluat-o. O lăsasem pe la pagina 270, iar acum sunt pe pagina 500, mai am în jur de 70 și ceva de pagini din jurnal, așa că pe mâine clar o termin. Mai citesc și până mă culc, m-a prins din nou, am simțit că am nevoie de o pauză, nu am lăsat-o pentru că nu mi-ar fi plăcut. Pentru că e o carte foarte interesantă și vreau să ajung și la alte scrieri de ale autorului. E un jurnal foarte interesant și îmi place foarte mult tragicomedia lui, pentru că, bine, a dus o viață foarte grea și foarte plină de vicii, doar că în același timp a reușit mereu să găsească un fel de echilibru. Nu un echilibru care ne s-ar părea nou normal, dar mai mult un echilibru care să funcționeze pentru el. Și este o carte plină de evenimente ciudate, dar după cum am zis, cu o tragicomedie foarte interesantă și de multe ori absurdă. Ceea ce da, cred că este și farmecul autorului. Dar momentan, da, v-am zis, mai am 70 pagini din jurnalul său și dacă mai citești ceva din el o să vin cu un update, probabil mai pe seară. Îi pun o cupă de boabe. Și mai pun niște biscuiței de ăștia, câțiva, pentru că nu prea îi plac. Îi plac doar dacă primește mai rar, pentru că este foarte pretențioasă și îi place foarte mult să mănânce carnea pe care o duce mama de la lucru și crembuși sau parizeri, dar la parizeri mai face fițe și la crembuși. Așa că am pus doi biscuiți de ăștia în formă de dinară. Și bine, ceea ce îi mai place ei foarte mult sunt recompensele astea, pe care le dau una la 3 zile și o și dresez între timp, pentru că dacă nu-mi dă lăbuța de 1000 de ori și dacă nu șede, nu-i dau, așa că e bine că o și dresez cât de cât. O să vă arăt probabil în alt videoclip când mai prind. Deci cam asta ar fi în principiu, cred că mă pun și îmi fac și eu o cafeluță acum. Nu o să vă arăt cum îmi fac cafeluța, dar probabil o să vă pun niște secvențe pentru că am filmat ieri sau alaltă ieri și o să vă las să vedeți cum îmi fac și spuma aia mișto la cafea. Atât, după cum am zis, cred că o să revin diseară cu un update, dar dacă nu revin, acesta a fost mini-vlogul de pe miercuri, joi și vineri, pentru că mâine, sâmbătă, o să și apară acest videoclip. Sper că v-a plăcut, aștept feedback-ul vostru în comentarii, pentru că mie mi-ar plăcea să mai fac, îmi place să le filmez și să le editez. Probabil o să încep un alt vlog de lectură chiar mâine, sau, nu știu, poate de luni, o să văd, dar am chef să mai încep unul, pentru că sunt în starea aia de discutat, de bârfit, vorbit, nu știu. Mama e la lucru de noapte, așa că în seara asta o să fim doar eu și Izzy. O să doarmă cu mine, pentru că de obicei când e mama acasă, doarme cu ea. El de noapte doarme cu mine, pentru că îi place mai mult patul lui mama, că e mai tare. Și îi place, are locul ei, dar când e singură, vine la mine, pentru că nu-i place să fie singură. I-am pregătit aici bobițele, vă arăt. Bun apetit și cam atât. You